Salutare tuturor, din nou. Astăzi o să încerc împreună cu David Salut! să facem un prim review la interiorul Peugeot-ului 508 GT pe care îl dețin și aș vrea să începem cu volanul. Cred că e cel mai indicat, nu, David? Da. Ok, acestea sunt comenzile de la Media, să zic așa. Din coace sunt volum plus minus și mut. Mai jos, în partea dreaptă, pe el avem cruise controlul. Din coace setările limitelor de viteză și pauza de la cruise control. Volanul e îmbrăcat în piele. Mașina e dotată cu o cutie automată iSIN japoneză, care, bineînțeles, are și modul manual, Sport și Snow, plus clapetele, plus și minus, de unde retrogradăm și, sau cum vreți să spunem, să spuneți dumneavoastră, minus și plus, cum scrie și pe ele. Mașina are start-stop pe stânga. Aici e frâna de mână electrică. Aici e butonul de deschidere a portbagajului, rezervorul. Iar aici avem să verifici uleiul, să-ți arată nivelul de ulei sau ce probleme ar avea mașina, dacă ar avea. Așa, volanul e reglabil pe înălțime și adâncime. După cum puteți observa, are o clapetă aici. El e îmbrăcat în piele. Așa arată cheia mașinii. Sunt două chei. Și să o și pornim. Zic, dacă tot suntem la interior și facem o mică prezentare. S-a ridicat și head-up display-ul. Nu știu ce se vede sau cât puteți să observați cum se vede pe el. Da, s-a sincronizat telefonul pentru că are și Bluetooth. Are navigație. Aceasta este navigația, nu este touchscreen, este cu comenzi din butoane, de aici, navigație sau setări sau când schimbi pe Bluetooth, are toate media, informații de trafic, da? Are buton de blocat, deblocat ușile, are suport pentru pahare, două, stânga-dreapta, care merg foarte bine. Aici e sistemul audio JBL, după cum putem observa, care se aude extraordinar de bine. Aici e sistemul de climatizare, care e pe 4 zone, are și pentru partea din spate.
După cum spuneam, are și pentru pasagerii din spate climă. Așa. Dar o oprim ca să nu... Acestea sunt butoanele pentru masaj în scaune. Acesta. Ăsta e pentru farurile automate, când schimbă ea, trece de pe fază scurtă pe fază lungă, pentru că are senzor de lumini mașina. Acesta e pentru asistență la parcare laterală. Setările, agenda, când telefonul e conectat la mașină, agenda telefonică, media. Aici pentru informații trafic, bine, la noi nu merg în România. Navigația și joystick-ul acesta pentru a umbla în meniu în setările mașinii. Merge și așa și așa. După cum vedeți, putem schimba imaginea pe navigație. Iar acesta e butonul de alarmă, are alarmă de fabrică. Acesta este pentru, din câte am înțeles, nu știu, nu le-am folosit pe niciunul niciodată. Butonul de SOS am înțeles că în Europa s-ar putea să meargă. În caz că ai rămas cu mașina undeva, apeși și vine platformă direct de la reprezentanță de la Peugeot, din câte am înțeles eu. Acestea sunt pentru încălzirile în scaune. E pe 3 trepte, după cum putem observa. Asta e cotiera. E îmbrăcată în piele și o putem regla după cum... Ea se deschide lateral, are un buton aici și are un mic compartiment aici, unde are o priză de 12 V și un USB pentru memorie externă, să zic așa. Eu folosesc un stick USB cu muzică. Aici sunt comenzile pentru trapă. Avem și trapă electrică, bineînțeles, care și așa. Butoanele la lumini, la luminile interioare. Un mic ecran cu avertizările sonore, să zic așa, și luminoase pentru pasagerii care nu au centrurile puse. Oglinda e electrocromată, deci se închide când ai lumini în spate și să nu te orbească. Bănuiesc că toată lumea știe ce înseamnă asta.
Interiorul e de piele, după cum putem observa, în două culori, negru și maro. Pe uși are negru. Așa. Are 10 incinte, 10 boxe. Acela e boxă de bas, are și în portbagaj un subwoofer, plus câte două difuzoare de medii și înalte în ușă, în fiecare ușă. Deci muzica se aude foarte bine. Ce să vă mai spun? E foarte confortabil, adică mie îmi place mult cum se conduce și cum te simți în scaune. E minunat. Și haideți să vă arăt că are și scaune electrice cu memorie. Scaunul șoferului e cu memorie. Uitați. Are 4 geamuri electrice, toate 4, oglinzi exterioare sunt închis. Da. Are oglinzi electrice și încălzite și cu comanda pe oglinda stângă pentru ea își modifică, adică se apleacă atunci când pui în marșalier. Spre exemplu, ia să vedem. Dacă puteți observa, așa, are pentru a bloca ușile și geamurile din spate, pentru siguranța copiilor. Senzorii de la alarmă, bănuiesc că sunt, alarma fiind și volmetrică, are acest senzori. Paravânturile sunt iluminate cu LED-uri de culoare rece, cum puteți observa. Uite ce sunt. Are perdele, dar nu sunt electrice, sunt manuale în ușile din spate și la lunetă. Da, interiorul e foarte frumos. După cum puteți observa. Și e spațioasă, adică mașina chiar e spațioasă, e o mașină excelentă pentru familie. Tetierele se ridică manual sau electric? Nu, tetierele se ridică manual, doar că ai o chestie aici, sunt foarte mișto făcute, uite, vezi? Se ridică manual. Da, ce să vă mai spun? Mașina e foarte curată. Așa îmi place să o întrețin, pentru că o folosesc la drumuri lungi. Foarte, foarte rar e folosită pentru distanțe scurte. Ea fiind un motor de 2.2, adică vă dați seama că e mult, mult mai plăcut la drum întins. Scaunele au această prelungire pentru a susține, depinde de statura șoferului sau cum îți place să-l reglezi. Mașina pot să spun că e full de fabrică și chiar merge foarte bine.
Și cam atât. Și cam atât a fost și cu acest tur al Peugeot-ului 508 GT din interior. Ne vedem data viitoare cu turul de exterior.